să îmi permită să vă mulțumesc pentru prezența noastră astăzi aici. E un eveniment important pentru industria de apărare și, ca să parafrazez onorabilii domniștri care au vorbit înaintea mea, proiectul de astăzi reprezintă un prim pas foarte important pentru revigorarea producției de rachete militare în România. Așa cum bine știți, România a avut o tradiție în zona de producție a rachetelor de multiple feluri necesare armatei române și nu numai. Iar prin semnarea acestui memorandum astăzi cu unul din cei mai mari producători mondiali de rachete, ne încadrăm în planul pe care Ministerul Economiei împreună cu Romarmu și l-a propus de revigorarea producției de rachete militare și nu numai. Mă